Demonism de Mihai Eminescu Oraclă mare e lumea, Stelele scuie bătute în ea Și soarele fereastra la temnița vieții. Prin el trece lumina frântă numai dintr-o lume unde în loc de aer e un aur, topit și transparent, mirositor și cald. Câmpii albastre se întind, a cerurilor câmpuri potolind și vânăta lor dulceață, sub suflarea acelui aer aurit. Acolo stă la masa lungă, albă, bătrânul zeu cu barba de ninsoare și din păhare înalte bea auroră cu spume de nori albe. Și îngeri dulci în haine de argint, frunț ca în cu ochi albaștri carlin lucesc, și întunecat în lumea cea solară, cu sânuri dulci ca marmura de netezi, îi mângâi barba lungă și razim capul de umerii bătrâni cuprinși de plete. Și colțuroasa e roșie, coroană de fulger împietrit, lucește în aer să-l batec. Iar un înger, cel mai blând, îngenunchiat la lui picioare, cântă pe arfa sa și aerul roșește de voluptatea cântecului său. Nu credeți cum că luna e lună? Este fereastra cărei ziua-i zicem soare când înger cântă deasupra al raclei în lumea cerurilor, ele albesc și nu mai pătrund raze aurite prin vechi oblon, ci raze de argint și pe pământ ajung țândări duioase din cântecul frumos, dar nu mai țândări. Ici în sicriu, sub cel capac albastru și țintuit și ferecat cu stele, noi viermuim în mase, în cadavrul cel negru de vechime și uscat al vechiului pământ care ne naște, certându-ne între noi, ființi ciudate, grețoase în deșertăciunea lor. Este un ce măreț în firea noastră, dar acel ceva nu din noi răsare o moștenim de la titanul mort, de la pământ în care ne nutrim. În moartea lui e ceva sfânt și mare. E o gândire adâncă și îndrăzneață pentru ce el fu condamnat la moarte. Viața noastră e o ironie. Minciuna e rădăcina ei. Dorința de a fi și de a avea singur tot ce este, principiul e de înflorirea ei. În van pământul mort ne înspiră câteodată, din sântul suc al stinsei sale vieți, gândiri de o nobilă, naltă răscoală, întoarcerea la fire și dreptate noi nu-l pricepem. O încercăm adese, dar nu putem. Făcuți suntem după asemănarea acelui mare puternic egoist, care le singur îmbrăcat în mărirea ei solitară, ridică în cer în ai frunte. În van voim a reintra în natură, în van voim a scutura din suflet dorința de mărire și putere, dorința de a fi ca el în lume, unici. Și această dorință temei la state, națiuni și cauza războaielor cumplite care sunt pașii istoriei, acest e răul să nu ne înșelăm. Impulsul prim la orice gând, la orice ce voință, la orice faptă e răul. Însă atunci când ne naștem, răsăriți abia din carnea vechiului titan, noi suntem buni, până suntem copii. O binefacere ne dă pământul, neprețuită în duioșia ei. El ne permite ca să ne întoarcem după o viață vană, zgomotoasă, în sânul lui, în sânul lui și al păcii. El ne-a și pus, bătrându osul tată, adânc în suflet o dorință dulce și de întrebăm acest enigmă scumpă ce însemnează și dacă voim a o pricepe, ea răspunde, pace. Da, pace căutăm fără să o știm. Ce nu luăm de la început? De ce o căutăm în luptă? Căci în lupte nu e decât victorie pe de o parte, cădere pe de alta, nedreptate. Și din viața noastră, întemeiată pe rău, și pe nedrept, și pe minciună, și din știința morții, a renturnării în corpul mort din care am ieșit, se naște veșnica nefericire. Suntem copii etern nefericiți. Dar în zadar, căci suntem după chipul și asemănarea lui, noi suntem răi fără de a avea puterea lui. Răi putem fi mai ca și el, dar din neputință se naște ironia vieții noastre. În van, titanul mort, ce ne-a născut binele, n voiește în zadar cearca vorbi cu noi, în cugetări strălucitoare, vari îmbălsămate în flori, în râuri, în glasul naturii cei glasul lui, consilii vrea a da, în van. Viața, sufletul, rațiunea scânteia care o numim divină ne face a ne înșela asupra firii și a nu înțelege. O demon, demon, abia acum pricep de ce ai urcat adâncurile tale contra înălțimilor cerești. El a fost rău și fiindcă răul puterea are de a învinge. Învinse. Tu ai fost drept, de aceea ai căzut. Tu ai voit să aduci dreptate în lume. El e monarc și nu vrea a cunoaște decât voința și proprie, și aceea e rea. Tu ai crezut, o demon, că în dreptate e putere, nu? dreptatea nu-i nimic fără de putere. Că tata ai aliați între titanii ce brăzdau caosul al lor răscoală. A înzestrat pământul cu gândiri, l a înarmat cu argumente mari contra lui Ormuz, și el ca tine a devenit rebel, se zvârcoli spre ceruri spre ale sparge. Mișcând aripile ripilei de munți de piatră, puterea sa cumplită contra lui, dar deturnat, el recăzu în caos cadavru viu. L-învăli într-o raclă albastră, titan bătrân cu aspru păr de codrii. Plânge în veci pe creții feței sale fluvii de lacrimi. De aceea e ca mort, uscat, stors de dureri este adâncui și de dureri a devenit granit. A lui gândiri, încremeniră reci în fruntea sa, de stânci și deveniră rozele dulci rubine, foile smaralde, iar crinii diamante, sângele său se prefăcu în aur, iar mușchii se prefăcură în argint și fier. Din carnea-i putrezită din noroi s-au născut viermii negrului cadavru, oamenii. Spre albat jocorii până și în moarte ne-am născut noi. După ordin divin, făcuți ca să-și petreacă Dumnezeul bătrân cu comica ne neputință, să râdă în tunet de deșertăciunea viermilor cruzi ce s-a asemăn cu el, să poată zice în cruntă ironie, Pământ rebel, iată copiii tăi.